Acum Maria vine la emisiune cu tehnicii ei, nu știu cine sunt, e o doamnă și un domn, habar n-am, nu știu cu cine a venit. Maria și colegii ei, nu știu, hai să vedem. Foarte talentată! Bună ziua! Sunt cu tine? Cred că da. Perfect. Haideți să luăm un loc, Daniela și George, oameni buni, părinții acestei fete extrem de talentate și de minunate. Știi că ne-ai foarte dragi, că noi am făcut echipă bună de când ne-am văzut prima dată. Mor de dragul tău. De tot n-am înțeles acum, mă gândesc și eu, de ce face vaca laptele alb când ea mănâncă iarbă verde? Sincer, îți spun eu de ce. Ai aflat până la urmă? Da. Ia zi. Dacă mănâncă flori albe, ea face... Laptele alb. Da. Păi și dacă mănâncă numai verde... Habar n-am. Tocmai de aceea avem un număr de WhatsApp, ciucă e aici la datorie. Oameni buni, vrem să rezolvăm această dilemă, această problemă. Aveți o fată foarte talentată și știați treaba asta. Mulțumim și ne bucurăm foarte mult. Ne și ocupăm de Maria în fiecare zi, zi și noapte. Da, suntem foarte mulțumiți. E un copil foarte bun și... cred că simte lucrul ăsta. Suntem niște părinți. Daniela, te uiți? Eu sunt mai comunistă. Da. Așa. Daniela are ceva de zis, are mereu ceva. Eu sunt mereu cu gică contra. Este foarte frumos ceea ce face. Vă mulțumesc foarte mult. În echipa noastră, în gașca noastră, dacă te-ai de ea, te-ai de noi. Deci asta vreau să mă iau de tine. Ia zi, hai. Trebuie să fie, adică ea trebuie să fie foarte bine educată, pentru că aici câștigă un copil. Poate să fie frumos, poate să fie foarte deștept, poate să fie oricum pe lumea asta, educația contează cel mai mult. Da, e foarte bine și, educată. Da, și să fie cu picioarele pe pământ. Și este cu picioarele pe pământ și e foarte educată. Tu cu cine ții? Eu cu Maria, în echipa mea. Și vreau să te întreb, fii sinceră cu mine, auzi textele astea de multe ori de la mama ta? Cred că de nu știu câte ori. Deci, haide să vă explic. Zi. Mama mea, când primești un compliment, vreau să răspund, dar vine ea și spune, e doar cu minte, e doar așa, e doar așa. Și pe mine nici măcar nu mă mai lasă să spun. Și tot timpul spun, mami, e complimentul pentru mine, nu pentru tine. Exact, foarte bine, bate palma. Dar vreau să spun ceva, ai o mamă foarte tare și un tată la fel, pentru că, de fapt, mama ta încearcă să te ajute și când o să fii tu așa pe propriile tale picioare, să fii la fel de bine crescută. Asta contează cel mai mult, educația. Mă bucur foarte mult pentru ea, dar școala și educația este foarte importantă. Pentru că sunt convins că a înțeles chestia asta și se vede că vă ocupați și sunteți niște părinți senzaționali. Trebuie să rămână și cu picioarele pe pământ, pentru că dacă o lau zi de zi, chiar dacă face fapte bune, da. Nu cred că e... Băi, Maria, ia vină încoace, ia vină un loc aici pe scaunul ăsta, da? Te rog frumos, ia stai aici pe scaunul ăsta, eu stau pe măsuța asta. Stai să stau și... mai încoace. Că și mama ta și tatăl tău crezi că a venit aici la emisiune doar așa să discutăm. Da. Stai să le explicăm, tu stai pe scaunul prezentatorului, știi ce înseamnă asta? Că poți să iei la întrebări tot ce vrei tu. Yes! Întreabă! Yes! Vreau să-i întreb, yes! Vreau să fii dură, da? Nu te lăsa influențată de privirile lor, da? Vezi că îi se uită câteodată așa și îți aduce aminte că dacă se uită câteodată așa la tine înseamnă ceva de genul. Astăzi nu te mai joci, astăzi nu se mai întâmplă nu știu ce, da? Nimic! Vreau să fii... intransigentă, forță! Așa cum spune mami. Ia, forță, forță, ia zi, hai! Păi, da, tati, vino puțin mai lângă mami. Să trebuie departe. Okay. Așa. Bravo, bine. A început în forță. Da. Intimidează de la început. Uiți la ei și întrebi tare tot ce vrei. Mami, uite așa. Da, așa. Asta e atitudinea, zi. Tati sau mami, ce v-a plăcut cel mai mult când v-ați cunoscut prima dată? Ce v-a plăcut cel mai mult? Adică tu ce ți-a plăcut la mami și tu ce ți-a plăcut la tati? Adică... așa, de copiii vor să știe, da. Mie mi-a plăcut cel mai mult comunicarea pe care am avut-o cu mami. Și mie mi-a plăcut că mi-a luat tati o înghețată. Povestea cred că vă țin 2 ore. Nu ne ține 2 ore. Mie mi-a plăcut că mi-a luat o înghețată, tati. Crezi că așa? Comunicarea, adică... uite, oamenii în platou râd acum. Nu cred, deci, absolut. Comunicarea, nu s-a acceptat nimeni la așa. Eu am crezut că o să dai un răspuns din ăsta. Mi-a plăcut că e frumușică. Îi stă în ochea bine, nu știu ce. Dar tu ce crezi că i-a plăcut tatălui tău la mama ta prima dată? Mi-a plăcut să comunic. Comunicarea nu e un răspuns atât de bun. Exact, stai jos patru. Habar n-am, de asta i-am adresat întrebarea asta. Exact, adică nu comunicarea. Ți-a zis, bă, ți-a plăcut, e mama frumușică, că asta e. Este fusta bine.
Dacă mi-aduc aminte, bine, dacă mi-aduc aminte, da, ceva, da. Ceva, da. Bravo, am vezi, emoții. Da, da, ușor, da, da, pe lângă comunicare am mai fost și altceva. Da, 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 deci, da. Bravo, ai întâlnit. Da. Stai un pic să răspunde și ei, mami, da? Da, puțin, da, asta, da. M-a scos la o înghețată și aveam nevoie să mănânc o înghețată. Te crezi? Da. Jur pe bune, te crezi? Deci mie mi-a spus povestea lor de dragoste. Zio. Și nicio înghețată n-a fost în povestea lor. Exact, zi, dar ce a fost, zi, ce zi? Păi a fost, l-a scos la un film. Deci cine, mami l-a scos pe? La o cină romantică sau da, chestie de astea de oameni. Da, mi-aduc aminte, dar așa e. Și după aceea niște treburi. Niște treburi. Aoleu, gata, lasă. La altă întrebare nu poți să te gândești. E prezentatoarea, trebuie să o respectăm. Stai un pic. Și tu ce crezi că i-a plăcut mamei tale la tatăl tău? Uite-te la mami, nu la mine. Eu mi-am dat răspunsul. Habar n-am, deci... A, deci e bine dacă nu... Dacă nu știe, bine. Deci, da, nu, ce putea să zic? Pantalonii, nu știu ce, i-a plăcut. Pantalonii? Na, păi nu, am zis că dacă tata i-a plăcut rochia, să fie, da. Da, da, da. Bravo, ba, mi-a plăcut asta a doua întrebare. Fii pe ei. Când credeți că... Când credeți că era momentul potrivit să fiți împreună toată viața, adică așa? Adică după cât timp de când v-ați cunoscut, nu? Bună întrebare, asta mi-a plăcut. Sincer, nici n-am crezut că o să fim împreună. Știi că ți-am mai spus lucrul ăsta? Adică vă spun eu că nu e, n-a fost dragoste la prima vedere. Adică tati n-a căzut pe spate sau mami? Bine, Maria! Yo! Da. Deci vă las aici. Nu, nu, nu. 10 ani. 10 ani, noi suntem de acord. Vă rog frumos, răspundeți la întrebarea prezentatoarei. Da, ce să-ți mai zic, Maria? Deci n-am crezut, da, nu am crezut în această relație, pentru că el era în Germania, eu în România. Dar... În timp. În timp ne-am mai întâi a fost comunicarea, după aceea am văzut un film, după aceea am scos la o cină și după aceea, da, după luni de zile... Ne-am dat seama. Bun, că... Da. Mulțumită de răspuns? Nu prea. Da, așa. Tati, nu trebuia să mai spui de comunicare. Da, pentru că ți-am răspuns direct. Nu e o întrebare bună. Da, nu, exact, nu e răspuns bun. Hai, a treia întrebare. Zi, bagă tare, zi. Ce credeți că ar fi trebuit să apreciez mult mai mult la voi? Cine, tu? Da. Adică tu ce crezi că ar trebui... Adică ce cred ei că ar trebui tu să apreciezi mai mult la ei? Da. Mamă, ce întrebare asta. Așa puțin, deci fii atent, stai așa puțin, că sunt blondă. Deci ce cred eu că ar trebui să apreciezi tu la noi? Da. Sau ce la tine? Nu. Nu. Eu, da. Adică ce ar trebui să aprecieze ea mai mult la voi? Mi s-a părut foarte tare întrebarea. Deci e foarte profundă. Maria, părinții în general nu fac, când spui, domnule, că faci sacrificii sau faci eforturi. Sunt și sacrificii și eforturi, dar nu la modul acela de o povară. Nu. Facem sacrificii. Răspunde că întrebarea a fost simplă, jur că mai... Păi nu, adică faptul că facem... Ce zice doamna asta la televizor? Fata a întrebat sincer. Asta să apreciez, că facem niște eforturi ca să fie bine pentru toată familia. Păi și ce crezi că eu nu apreciez? Păi... M-ar zice David, creier. Da, deci tu apreciezi lucrul ăsta și îți mulțumim foarte mult, ești și foarte înțelegătoare. Da, a fost cu noi la spectacole, crede-mă, Cătăline, foarte greu, tu știi ce spun. Știu. Și e foarte greu și uite, a stat, dacă am lăsat-o cu cineva, a stat la restaurantul respectiv sau la terasa respectivă, adică a fost foarte cu minte. Mai o întrebare, ultima, ca să știi să și când te pe mai. Hai. Te-ai pus în dificultate, ai 10 puncte. Dacă vrei numai cât, că ce să mai zic? Da, sunt învățată în chestia asta. Mai bine altă dată. Așa. Da, ia zi, mă. Da. Deci, de ce găina nu poate zbura dacă are pene și aripi? Adică, până la urmă, e o pasăre, nu? Oameni buni! Tu în ce clasă ești? Am intrat în a treia. De ce nu poate zbura găina? De ce nu zbura găina care are și... Da, Cătălin, poți să mănâncă portocala asta care o văd în fața ochilor? Fac așa. Asta a fost... Tati, nu e o întrebare bună. Nu e un răspuns bun. Scuze-mă. Stai jos, trei. Eu ce să zic, mami? Nu știu. De ce eu nu știu? Nu știu, dar mă gândesc. Nu are aripile atât de forțoase să o ridice. Poate nu are aripile atât de lungi, da, știi, are scurte. Mai e vreo întrebare pentru ei de asta din viața lor, care zic una repede că se cânte. Spuneți un secret pe care eu nu știu. Asta e, mă, bravo, bravo. Da, și suntem la televizor și nu putem să refuzăm prezentatorul, așa este. Văd că ți-a căzut și nu mai contează. Tomberonul, taburetul ăla, că mai de asta. Dezinfectantul, nu contează. Mami, deci mai ia cu să spun un secret la televizor? Da. Da, mami, pe care eu nu știu, adică nu ceva pe care publica nu știu. Ceva pe care ea nu știa și ea ți-a spus față, ți-a spus ei.
Bine, mă, Maria, dar noi nu avem, mami, noi nu avem secrete. Crede-mă că Cătălin, ascultă-mă, nu am secrete față de ea. Toate lucrurile de când este mică, eu vorbesc cu ea. Mami, avem secrete față de tine. Da, dar știu că există ceva. Ce există? Spune tu. Există un secret, există un secret, dar nu o să-l spunem azi aici. De ce? O să-l spunem altă dată. De ce secret? Hai să spunem tu. Spun ia, lasă. Păi nu știu ce păi secret, de asta v-am întrebat asta. Părinți, atât de complicați. Da, așa da, zic și eu, complicați rău. E atât de puțin complicat, da. Mă țin de capul tău și o să mai vreau să vii aici, o să-i mai luăm la întrebări și să aflăm și secretul ăsta, da? O lăsăm avem pe mami ceva, să cânte? Da, avem ceva, amândoi. Este un secret, dar e... Dar tu știi, nu? Nu știu. Intuiești ceva. Dar acasă o să vă secrez la cap ca să mi-l spuneți. Ok. Bravo, mă. Spune secretul, spune secretul. Aolo, ce transpirație m-a luat. Lasă-mă, hai, pace. Hai, mai bine să cânt. Da. Băi, Maria, ești tare, mă, bravo. Ce ne cânti, Daniela? Păi, ce-o fi, nu știu, ce mai știi ce mai cânti. Maestre, muzica cântă Daniela Gheorfi. Asta am avut de zis. Să-mi dai un telefon din când în când, sau știi